și hai să un nou episod. Astăzi o să încercăm să facem un slime cu praf. N-am mai făcut niciodată și... Na. Este prima oară când îl deschid și hai să vedem ce se află în el. Deci, avem instrucțiunile care o să ne ajute foarte mult. Avem praful din care o să facem slime, adică praful ăsta. Îl pun așa. Scribici alb. Nu prea se observă. Da. Această chestie, o hârtiuță de dreptul pe auto. Și inimioară. Și ce scrie? Să punem... Să spun invers. Să punem 90 de mililitri de apă și să punem praful. Asta n-ar fi așa de greu. Deci, aici și o să fac eu asta. Că eu habar n-am cât să pun. Știu că nu-i cu fața la voi, dar na. Nu pot să fac chiar tot. Hai de aproape la perfecție. Acum să punem praf. Unde să fac eu praful încă să nu împrăști. Provocare. Nu se desface asta. Se desface asta. Păi... Hai. Cum se desface? Deci, acum încerc să îl desfac. Scuzați-mă. Da. Deci, până îl desfac eu, că o să dureze o grămadă de timp. Da. Așa arată. Nu știu despre ce să vorbesc. Deci, da, am desfăcut. Deci, îl punem pe tot, să-l punem pe tot. Hai să vedem ce este. Îl vom da pe lângă, dar nu cred că e așa de mare. Aoleu, se umplă! Mă, începe deja să se formeze. Uitați-vă, e mov. Și credeam că e roz. Deci, acum să vedem ce mai zice instrucțiunile. V-am zis? Deci o să se facă așa. Shake 2 minute. Asta e cam complicat, că, da, vă uitați și voi. Shake. Până fac eu asta, mai uitați și de asta clipiciuri. Acesta este roz cu inimioare. Puțin. Mai așa, mai, cum să zic eu, mai sclipicioase. Un sclipici. Și na, încerc acum să fac cât mai repede. Mă scuzați pentru sunet, dar nu știu cum să-l acopăr și nici cum să tai pe filmare. Deci, trebuie să vă uitați. Că habar n-am, îmi pare rău. Dar cât te mai trebuie? Ca să știu că scrie că trebuie să... Uitați, că trebuie să lăsăm 2 minute la... 4 minute la stat. Poate trebuia să...
pun... Stop. Deci, am revenit și cam așa este rezultatul. Este extrem, adică să vă arăt. Am și cu 2 minute și am descoperit cum să dau și eu pauză. Da, deci nu e deloc ca un slime, dar e puțin activat. Și ați văzut că praful era roz, dar se pare că e mov. Ceva neașteptat pentru mine. Și acum trebuie să pun inimioarele, dacă știu cum să le pun. De desfăcut. Dar nu mai e nicio inimioară, mai sunt câteva pe aici care le strâng eu acum. Dacă să o strânge. Le pun și eu așa ca să le pot lua după degetul meu și pun și domnul Slipicel. Unde e domnul Slipicel? Nu știu. Hai aici. Oh, ce era să face? A picat câtva, că na. Așa nu se putea. Am aici. Îmi plac la nebunie asta și o să așteptăm 4 minute. Deci o să revenim. Deci au trecut 4 minute sau chiar 5 și cam așa arată, abia l-am scos. Și arată, cum să zic eu, mai n-am cuvinte. Deci n-am cuvinte, amestec. Și aștept să iasă ceva. Dacă nu e și asta e. Deși arată frumos așa de fel, oare dacă nu merge, îl amestec cu alt slime de-al meu făcut. Dar să vedem dacă iese mai întâi. Dacă nu o să iasă și nu o să iasă în jumătate de oră, na, văd eu ce să fac cu el. Deci, eu tai foarte mult pe filmare în acest episod, dacă l-aș lăsa complet, ar trece și peste, cred că 15 minute, să ajungem la 20. Pentru un videoclip cu slime nu merită. Că cine se uită? Da. Deci o să pun iarăși pentru la voi este o secundă, pentru mine este, cât să zic, mult. Deci ne revedem când o să fie gata. Deci am terminat, am frământat la el, să zic așa, vreo jumătate de oră până a ieșit așa. Am încorporat tot până și de aici. Nu pot să încorporez chiar tot. De exemplu, clipiciul ăsta după mâini nu mai pot să-l mai iau. Deci am încercat, nu merge. Deci, să vedem cum este. Deci, nu se prea poate întinde. Credeți-mă că e foarte greu de întins. Adică nu prea pot să fac nici așa. Deci, nu pot să fac nici poking. Deci, da. Deși arată extrem de frumos. Credeți-mă că e foarte greu și se rupe ușor. Uitați. Și, na. Nu-i cea mai bună, nu-i cel mai bun slime, dar, na, omul nu-i niciodată mulțumit. Deci, cam asta a fost și ne revedem cu un nou videoclip pentru data viitoare. Pa, pa!